Și mai mult, să ne rugăm pentru oamenii care încă trăiesc, ca și ei să se întoarcă la Hristos. Și trist că mulți oameni încearcă să obțină iertarea prin fapte. Aici Apostolul încearcă să atragă atenția, spune că nu prin fapte suntem noi mântuiți, ci este Harul Dumnezeu. Mântuirea este al Dumnezeu, nu este un merit pe care îl obținem noi prin ceva. Ajutorul îmi vine de la Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Da, El nu va îngădui să ți se clatine piciorul. Cel ce te păzește nu va dormita. Iată că nu dormitează, nici nu doarme cel ce păzește. La o biserică din care vrea să faci parte, ce ai vrea să vezi? Puteți să răspundeți cu cuvintele dumneavoastră. Ceea ce vă trece prin minte. Fără să aveți idei preconcepute la ceea ce vreau poate să spun. Că toate unii dintre dumneavoastră vă dați seama unde vreau să ajung. Dar spuneți ceea ce este în mintea dumneavoastră. Ce ai vrea să vezi la o biserică din care vrea să faci parte? Pace și bună înțelegere. Integritate. Mulți oameni care vor să se predea. Oameni care să vină să se pocăiască. Integritate. Înțelegi? Oamenii evlavioși. Cum? Oamenii evlavioși. Oamenii evlavioși. Ce ar vrea să vedeți la o biserică din care ați vrea să faceți parte? Dorință pentru mântuirea oamenilor. Da. S-a zis. Dorință pentru mântuirea oamenilor. Să fie uniți, să colaboreze unul cu altul. Unitate. Cum? Neprihănire. Da. Credință. Bun. Haideți să deschideți, dacă vreți, împreună cu mine în Matei, capitolul 9 și să citesc câteva cuvinte de la versetul 35 începând. Și aș vrea să ne rugăm apoi, după ce voi citi aceste versete. Și, într-adevăr, să fim o biserică potrivit lui voia lui Dumnezeu. Și haideți să vedem ce făcea Iisus aici. Iisus străbătea toate cetățile și satele, învățând pe norod în sinagogi, propovăduind Evanghelia Împărăției și vindecând orice fel de boală și orice fel de neputință care era în rod. Când a văzut gloatele, i s-a făcut milă de ele, pentru că erau necăjite și disipite ca niște oi care n-au păstor. Atunci a zis ucenicilor săi: mare este secerișul, dar puțini sunt lucrătorii. Rugați dar pe Domnul secerișului să scoată lucrători la secerișul lui. Acum, dacă aveți încă în minte întrebarea pe care am pus-o, ce ați vrea să vedeți la o biserică din care doriți să fiți parte sau să fiți din biserica respectivă? Din versetele citite, ce observați? Ce observați? Modul în care lucra Domnul Iisus Hristos. Ce observați aici? Puteți să depistați, puteți să spuneți cu cuvintele dumneavoastră. Ce făcea Iisus? Și ce credeți că ar trebui să avem și noi? Sau să vedem la o biserică din care vrem să facem parte? Cum? Lucrători. Dar până acolo, atenție. Spirituale și fizice ale oamenilor. Menționează cuvântul, expresia. Deci primul lucru pe care Domnul Iisus Hristos îl făcea era propovăduirea Evangheliei. Deci iată un lucru pe care ar trebui să-l vezi într-o biserică din care vrea să fii parte, ei să se predice ce? Evanghelia. Evanghelia este sursa credinței adevărate. Autoritatea într-o biserică este Evanghelia. Apoi, un alt lucru pe care Domnul Iisus Hristos îl face aici și pe care noi am vrea să vedem într-o biserică din care suntem parte, ce altceva mai vedem? Odată, propovăduirea Evangheliei. Cum ar veni acest lucru? Să ai de grijă. Să aibă grijă de cine?
Săraci, de oameni bolnavi. Nu-i așa? Da. Ori asta făcea Domnul Iisus. Pe cei bolnavi îi vindeca, pe cei flămânzi îi sătura. El nu putea să stea indiferent, să vadă o situație și să nu facă nimic. Deci iată ce făcea Domnul Iisus. Propovăduia Evanghelia și apoi avea grijă de cei săraci, de cei bolnavi. Și cum am putea numi noi acest lucru? Și să ne identificăm ca și biserică cu ceea ce făcea Domnul Iisus. Odată propovăduim Evanghelia și noi o facem, da? Fie pe stradă, aici în fiecare duminică, propovăduim Evanghelia și apoi să împlinim ce? Nevoile fizice ale oamenilor, nu? Nevoile fizice. Și împlinim nevoile fizice ale oamenilor. Avem situații în care noi, ca și biserică, ca și grup, ajutăm pe săraci. Ajutăm pe săraci. Deci, iată câteva directive ale unei biserici, da, din care vrei să fii parte. Odată, trebuie să vezi acolo că se predică Evanghelia, că sunt împlinite nevoile spirituale ale oamenilor și apoi că sunt împlinite nevoile fizice ale oamenilor. Noi nu folosim nevoile acestea când ajutăm oamenii, nu folosim, nu vrem să-i convingem pe ei, să-i atragem în biserică, ci din potrivă noi vrem să le arătăm dragostea lui Dumnezeu oamenilor. Că așa făcea Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și asta vrem să facem și noi. Și apoi, ce ai mai vrea să vezi într-o biserică din care vrei să fii parte? Potrivit cu pasajele acestea, cu versetele acestea, pardon. Deci împlinim nevoile spirituale, împlinim nevoile materiale ale oamenilor și încă ceva. Exact. Să vezi ceea ce vede Iisus. Că mare este secerișul și puțini sunt lucrători. Iată o rugăciune a unei biserici potrivite cu gândirea lui Hristos. Să rogi pe Domnul secerișului să scoată lucrători la secerișul. Și noi ne rugăm pentru asta, nu? Vă aduceți aminte că ne-a rugat pentru un evanghelist de câțiva ani. Nu am crezut că în forma aceasta ne va răspunde Dumnezeu rugăciunii noastre. Dar Dumnezeu l-a trimis aici pe fratele Ilie și lună de lună vine aici. În fiecare lună. E un mod prin care Dumnezeu ne răspunde rugăciunilor. Cu siguranță noi ne-am rugat și dumneavoastră știți pentru un lider de închinare. Pentru un lucrător cu copii încă ne rugăm. Pentru un evanghelist care să stea să se mute aici și continuăm să facem asta, continuăm să ne rugăm. La câteva Dumnezeu ne-a răspuns. Mulțumim Domnului că Dan este și cu Dana este cu noi. Sunt cu noi. Și iată, eu cred că este un răspuns la rugăciune. Nu s-a întâmplat. Pur și simplu. Nu a fost întâmplarea, ci providența lui Dumnezeu. Providența, nu știu, și nu întâmplarea. Și continuăm să ne rugăm. Și aș vrea să ne mai rugăm, ca să fim o biserică potrivit gândirii lui Hristos. Să ne rugăm pentru lucrători. Mare este secerișul, puțini sunt lucrătorii. Cred din toată inima că și Gustav Fățăoară ne de lucrători. Pentru că sunt... Câți oameni locuiesc în Gustav Fățăoară? 3.000 și ceva. 3.000 și ceva de oameni fără Hristos. Cum vor auzi aceștia dacă nu li se propovăduiește? Spune cuvântul. Să ne rugăm pentru un lucrător la Gustavăț. Apoi, satul Pestra. Câți oameni are Pestra? Aproximativ. Știe careva? 200 de oameni. 200 de oameni. Pentru Hristos un singur om important. Dacă un păcătos, un singur păcătos vine la Hristos, e o mare bucurie în cer. 200 de oameni. Ne rugăm pentru un lucrător la Pestra. Ne rugăm pentru un lucrător cu copii. Iată, sunt așa mulți copii. Și în Pestra, și în Gostavăț, și în Stoienești. Haideți ca să fim o biserică așa cum Hristos vrea. Să împlinim nevoile spirituale ale oamenilor prin predicarea Evangheliei, prin ucenicizare. Să împlinim nevoile fizice ale oamenilor. Atunci când vezi o situație, când vezi un caz, mai ales când sunt frați din biserică, să fim gata să ajutăm. Așa a făcut Iisus Hristos. El n-a trecut indiferent.
Am întâlnit o situație ieri care m-a impresionat. Am auzit, sau ei au auzit de noi, nu știu cum să o pun, mai bine ei au auzit de noi, o familie. Și am venit au probleme și am venit în întâmpinarea lor în măsura în care am putut. Și știți care a fost reacția femeii? Au zis așa, de 2 ani de zile de când sunt în aceste probleme cu copilul meu, nici unul dintre ortodoxii mei n-au venit să mă ajute. Ce obligație aveți dumneavoastră? Ce obligație aveți dumneavoastră? Și a rămas profund impresionată femeia aceasta să continuăm să facem ceea ce Domnul Iisus Hristos ne-a spus să facem. Haideți să ne rugăm. Așa cum stăm, rog o persoană din Gostavățu, sora Florii, să se roage pentru un lucrător la Gostavățu, cineva din Pestra, pentru un lucrător în Pestra. Și rog pe cineva să se roage aici, pentru un lucrător cu copii. Vreau să ascult odată sfânt inima și glasul tău, să înțeleg al tău cuvânt și să curăț ce
la Cartea Tit, capitolul 3, și să citim primele 7 versete. 1173, în Biblie, Tit 3, 1 la 7. Adu-l aminte să fie supuși stăpânirilor și pregătorilor, să asculte, să fie gata să facă orice lucru bun, să nu vorbească de rău pe nimeni, să nu fie gata de ceartă, ci cumpătați prin de blândețe față de toți oamenii. Căci și noi eram altădată fără minte, neascultători, rătăciți, robiți de tot felul de pofte și de plăceri, trăind în răutate și în pismă, vrându-și să fim urâți și urându-ne unii pe alții. Dar când s-a arătat bunătatea lui Dumnezeu Mântuitorul nostru și dragostea lui de oameni, El ne-a mântuit, nu pentru faptele făcute de noi în neprihănire, ci pentru îndurarea Lui, prin spălarea nașterii din nou și prin înnoirea făcută de Duhul Sfânt, pe care L-a vărsat din belșug peste noi, prin Iisus Hristos Mântuitorul nostru. Pentru ca odată socotiți, neprihăniți, prin Harul Lui, să ne facem în nădejde, moștenitori ai vieții veșnice. Amin. Amin. Dumnezeu să ne vorbească prin acest cuvânt pe care l-am citit. A spune că ești mântuit nu este suficient, ci trebuie să arați acest lucru. Acum, haideți să definim ce înseamnă a fi mântuit. Ce înseamnă a fi mântuit? Știe careva? Ce înseamnă a fi mântuit? Iertare de păcate, da? O relație vie și autentică cu Dumnezeu. O relație vie și autentică cu Dumnezeu. Da. Dacă vreți să deschideți împreună cu mine la Faptele Apostolilor, capitolul 10 și citim versetul 43. Toți prorocii mărturisesc despre El că oricine crede în El prin numele Lui capătă iertarea păcatelor. Iertarea păcatelor. Asta este cuvântul potrivit. Asta este însemnătatea unui om mântuit, iertat de păcat. Asta este cea mai mare problemă a omului, păcatul. Dar atât de mult am obișnuit cu păcatul, încât nu ni se mai pare că este atât de clar, ci începem să ne justificăm. Numai eu fac acest lucru, toți îl fac, așa spun unii oameni. Las că alții mai rău ca mine, ne comparăm. El uite ce a făcut, eu nu am făcut așa multe. Și în felul acesta începem să justificăm păcatul. Începem să ne obișnuim cu el. Ba mai mult, Dumnezeu ne-a dat fiecăruia dintre noi o conștiință. Conștiința nu este altceva decât acel martor care stă între noi și Dumnezeu. Și ne spune, asta este bine, asta nu este bine. În momentul în care conștiința noastră ne trimite niște semnale că este bine un lucru sau că este greșit sau n-ar trebui să-l facem, ar trebui să dăm ascultare conștiinței noastre, acel glas interior. Altfel ne împietrim. Și nu mai putem face diferența dintre bine și rău. Nu mai putem avea discernământul acesta în momentul în care călcăm cu bună știință că este ceea ce știm, că nu este bine să facem. Și ni se întâmplă, dragilor. Și sunt mulți oameni care au înțeles că trebuie să se pocăiască. Au înțeles că trebuie să-L urmeze pe Dumnezeu. Fiind convinși de Cuvântul lui Dumnezeu, de realitatea în care ei trăiesc, că sunt păcătoși, de conștienți de faptul că păcatul va trebui pedepsit de Dumnezeu și totuși, cu toate acestea, sunt oameni care resping, punând alte piedici. Și atunci, în momentul acela, inima omului se împietrește și nu mai poate raționa, nu mai poate să-L ia în serios pe Dumnezeu. De aceea, spune că ești mântuit nu este suficient. Ci trebuie să arați acest lucru. Noi trebuie să arătăm acest lucru. Credința, spune Iacov, fără fapte, este moartă. Noi trebuie să arătăm acest lucru. Ok, suntem iertați, suntem într-o relație vie și autentică cu Dumnezeu. Arată, dragul meu, acest lucru. Nu este suficient să spui, da, eu sunt.
Păi și de ce? Cum descrii tu mântuirea ta, iertarea ta de păcate? Cum descrii tu acea relație vie cu Dumnezeu? Ar fi întrebarea. Și poate tu spui, cum să nu? Eu vin la biserică. Nu este suficient, dragul meu, să vii doar la biserică și să spui că ești mântuit. Nu este suficient. Vreau să spun că poți face lucrul acesta și să fii departe de a fi mântuit. Departe de a fi într-o relație vie cu Dumnezeu. Poți să o faci și să fii aici consecvent. Poți să fii doar cu trupul și mintea ta să fie cu totul în altă parte. Faptele noastre, ca urmare a credinței noastre, ne diferențiază de cei care nu au credința. Și totuși, să facem această diferență între cei care pun accent pe faptele lor bune și se cred buni înaintea lui Dumnezeu și cei care cred și ca urmare a acestui lucru au și ei fapte bune, dar ei nu se laudă. Ei știu că aceasta este lucrarea lui Dumnezeu în viața lor. Cu alte cuvinte, o categorie de oameni care pun bază sau accent pe meritele lor, pe faptele lor, ei spun merit pentru că, da? Și alții care ei cred în Dumnezeu și ca urmare a credinței lor au și ei fapte, dar nu se laudă cu ele. Nu se laudă cu ele. Ei cred în Dumnezeu, în Cel care a lucrat în viața lor și i-a dus pe acest făgaș al ascultării de Dumnezeu. Și ascultarea de Dumnezeu dă naștere la fapte bune. Dar nu acelea îi mântuiesc, ci credința în Dumnezeu. Fapte 2, Efeseni 2, 8 și 9. Căci prin har ați fost mântuiți, nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. Dar iată, nu putem spune că nu trebuie să avem fapte și noi. Dar atenție, nu ne mântuiesc faptele. Credința ne mântuiește. Și prin credința în Domnul Iisus Hristos se ajunge la mântuire. Și prin mărturisirea cu gura. Dar credința aceasta dă naștere la fapte bune, în care noi toți trebuie să umblăm, dacă spunem că suntem credincioși. Și asta este o dovadă a faptului că suntem mântuiți. Faptele noastre. Și primul lucru care ar trebui să-l înțelegem e că noi suntem mântuiți prin îndurarea Lui. Versetul 5 din pasajul pe care l-am citit. El ne-a mântuit nu pentru faptele făcute de noi în neprihănire, ci pentru îndurarea Lui prin spălarea nașterii din nou și prin înnoirea făcută de Duhul Sfânt. Suntem mântuiți prin îndurarea Lui. Păcătosul. Și acum, cine se califică? Cine are acest statut? Toți. Deci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. E adevărat. Unii păcătuiesc mai mult. Alții păcătuiesc mai puțin. Dar tot păcat este înaintea lui Dumnezeu. Nu-i așa? Toți. Deci păcătosul ar trebui să înțeleagă acest lucru. Și anume, că el are nevoie de milostivirea lui Dumnezeu, de mila lui Dumnezeu. Și pentru ca să înțeleagă acest lucru, ar trebui să se smerească înaintea lui Dumnezeu. Și să ceară ajutorul Lui. El nu-și poate câștiga prin meritele Lui, prin efortul Lui, grația lui Dumnezeu. Nu își poate câștiga merite înaintea lui Dumnezeu prin ceea ce face. Să înțeleagă păcătosul că nu are suficiente fapte bune care să-l mântuiască. Cu ce fapte te-ai putea lăuda înaintea lui Dumnezeu? Ca să te primească în împărăția Lui. Ai avea? Nu avem. Este un text în Vechiul Testament care spune că faptele voastre au ajuns ca o haină mânjită. Ca o haină mânjită sunt faptele noastre. De aceea nu ne putem înfățișa înaintea lui Dumnezeu cu faptele noastre. Pentru că dacă ne-am înfățișa înaintea lui Dumnezeu cu faptele noastre, știți ce am face? Am neglijat lucrarea de mântuire prin Iisus Hristos. Singurul care nu a comis niciun păcat a fost și este Sfântul lui Dumnezeu. Prin El suntem mântuiți, nu prin faptele noastre. Pentru că niciunul dintre noi, oamenii, nu putem și nici nu vom putea vreodată să facem fapte atât de multe bune încât să fim primiți de Dumnezeu în împărăția Lui prin fapte. Poți să faci poate astăzi fapte bune, dar mâine poate vei greși, nu așa? Poți să spui tu că de azi înainte nu vei greși niciodată? Nu poți. Nimeni nu poate să spună. De aceea, mântuirea este prin har, nu prin merite. Mântuirea este prin credința în Iisus Hristos și nu prin fapte. Și știți care este diferența dacă vrei să spui, da, eu vreau să fiu mântuit prin fapte, știți ce ar trebui să faci lucrul acesta? Să nu mai greșești niciodată. Să fii perfect, desăvârșit, ca să fii primit prin faptele tale.
ceea ce este imposibil. Dar când spui, da, sunt mântuit prin Iisus, prin jertfa Lui, prin curăția Lui, și atunci când păcătuiești, ce face El? El îți dă iertare atunci când vii cu pocăință înaintea Lui. Îți dă iertare. Atunci când ești căzut, te ridică și îți dă avânt să mergi înainte în rugarea cu El. Dar în momentul în care tu spui vrei să fii mântuit prin faptele rele, atunci când cazi și când greșești, ce se întâmplă? Trebuie să fii judecat. Nu așa? Trebuie să fii judecat după faptele tale. De aceea, mă rog să înțelegi că a fi mântuit înseamnă a depinde, a cere mila, îndurarea lui Dumnezeu. Și păcătosul trebuie să fie conștient de condiția lui păcătoasă. Eram robe păcatului, spune versetul 3, că și noi eram altădată fără minte, neascultători, rătăciți, robiți de tot felul de păcate, de pofte și de plăceri. Eram robii păcatului. Robii păcatului. Un rob nu face ceea ce vrea. Un rob face ceea ce îi spune stăpânul. Înainte să-L cunoaștem pe Hristos, stăpânul nostru este păcatul. Era păcatul. Și păcatului trebuia să-i dăm ascultare, pentru că e stăpânul nostru. Dar când a intervenit mila lui Dumnezeu, îndurarea lui Dumnezeu, ne-a smuls din mâna acestui stăpân rău și tiran, numit păcatul, și ne-a pus sub stăpânirea Lui. Sub stăpânirea lui Dumnezeu. Și în felul acesta nu mai suntem robi, ci suntem fii ai lui Dumnezeu. De bunăvoie, din dragoste, că am înțeles că El ne oferă ceea ce nimeni nu ne poate oferi, eliberare și iertare de păcate. Pe lângă faptul că trebuie să înțeleagă condiția lui păcătoasă, păcătosul trebuie să fie conștient că doar prin Isus poate să aibă parte de experiența nașterii din nou. Și acum, haideți să ne oprim. Ce este nașterea din nou? Cum? Cum pot eu să trec dintr-o stare de rob al păcatului și să fiu copilul lui Dumnezeu? Nu poți să faci acest transfer. Nu poți să schimbi stăpânul, dar decât printr-o experiență. Care experiență? Experiența nașterii din nou. N-ai cum! Nu poți! Pentru că prin natura noastră cu care ne-am născut, suntem înclinați înspre păcat, înspre rău. Și scrie aici, și descrie aici, robiți de tot felul de pofte, de plăceri, trăind în răutate, în pismă, vrem să fim urâți și urându-ne unii pe alții. Nu avem cum să trecem din starea aceasta într-o stare după chipul lui Dumnezeu decât prin experiența nașterii din nou. Și păcătosul trebuie să înțeleagă, oricare ar fi el, care are nevoie de această experiență a nașterii din nou. Și acum pun din nou întrebarea, ce este nașterea din nou? Nașterea din nou este o condiție pentru a intra în Împărăția lui Dumnezeu. Citiți, vă rog, Ioan 3:3. Haideți să deschidem la Ioan, capitolul 3, cu versetul 3. Este o condiție de care nimeni nu va putea intra în Împărăția lui Dumnezeu. Dacă a găsit careva, citiți. Adevărat, adevărat vă spun că dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea Împărăția lui Dumnezeu. Ce este nașterea din nou? Este o condiție ca să poți intra în Împărăția lui Dumnezeu. Observați, aici nu vorbim despre o religie. Aici nu vorbim despre fapte ca să intri în Împărăția lui Dumnezeu, ci despre o experiență cu totul și cu totul supranaturală numită nașterea din nou. Asta este condiția pentru a intra în Împărăția lui Dumnezeu. Cine produce această schimbare? Cine o face? Duhul Sfânt face această lucrare. În momentul în care eu, ca și păcătos, aud cuvântul lui Dumnezeu, ce urmează? Cred cuvântul lui Dumnezeu și în urma credinței în cuvântul lui Dumnezeu, ce se întâmplă? Sunt născut din nou. Sunt o făptură nouă. Dacă este cineva în Hristos, este cum? O făptură nouă. Toate cele vechi s-au dus. Toată viața mea de răutate, de pofte, de pisme, de tot felul de certuri s-a adus. Sunt o făptură nouă în Hristos. Asta face nașterea din nou. Nu poți să-ți ții tu un control firea pământească venind la biserică sau citind Scripturile chiar. Tu ai nevoie de experiența nașterii din nou. Fără de care nu poți să fii copilul lui Dumnezeu, fără de care nu poți să rămâi în ascultare de Dumnezeu. Ce este nașterea din nou? O dezbrăcare de natura păcătoasă cu care ne naștem. Natura păcătoasă nu putea fi schimbată, educată prin legi și porunci.
nu putea fi supusă lui Hristos prin religie sau prin educație. Dacă vreți, citiți Romani 8, 3 și 4. Nici măcar legea dată de Moise nu a reușit să-și facă lucrarea noi. Adică să ne putem supune lui Hristos. Legea nu ne-a ajutat. Ci legea a fost un îndrumător spre Hristos. A descoperit răul din noi și păcatul din noi. Ci doar Hristos, prin moartea Lui, a reușit să ne dezbrace de omul cel vechi și să ne nască din Dumnezeu, având o natură divină cu care ne putem supune lui Dumnezeu. Roman 6:6. Numai moartea lui Hristos, nici legea, nici poruncile sau toate ritualele n-au reușit să ne facă să fim ascultători de Hristos. Din ce cauză? Din cauza naturii noastre păcătoase. De aceea este esențial să avem parte de experiența nașterii din nou, ca să fim ascultători de Hristos și să ne numim copii ai Lui. Ca să ai parte de această experiență a nașterii din nou, este necesar să-ți vezi păcatul. Să-ți vezi păcatul. Doamne, sunt eu păcătos? Biblia spune clar că și toți am păcătuit. Dă dreptate Scripturilor. Ești un păcătos. Sunt un păcătos. Și după ce îți vezi păcatul, trebuie să crezi că nu prin fapte poți să fii iertat de păcatele tale. Nu prin fapte. Nu printr-o anumită religie. Nu prin bani. Da? Nu printr-un anume om. Ci prin Mântuitorul Iisus Hristos. Prin Iisus Hristos. Pe acest Iisus, Dumnezeu prin puterea Lui, L-a făcut Domn și Mântuitor ca să dea lui Israel pocăința și iertarea păcatelor. Spune Faptele Apostolilor. Pe acest Iisus, Dumnezeu l-a înălțat cu puterea Lui. L-a făcut ce? Domn și Mântuitor. Ca să dea ce? Pocăință și iertare de păcate. Asta face Iisus Hristos. Trebuie să crezi că este singurul care poate să-ți mântuiască sufletul. Poate să-ți ierte păcatele. Nu faptele tale. De aceea trebuie să te decizi pentru El. Fără să amâni. Să fii gata să-ți asumi riscuri. Fără reținere. Și atunci vei primi această, vei avea parte de promisiunea Lui. Cine crede în mine, Ioan 3:36, are viață veșnică. Pus încrederea în El ca și Mântuitor al tău, ai viața veșnică. Numele tău este scris în cartea vieții. Și Dumnezeu să ne ajute să înțelegem că suntem mântuiți prin îndurarea Lui. Suntem mântuiți prin îndurarea Lui. Apoi, de la versetul 1 la versetul 3, spune aici așa: adu-l aminte să fie supuși stăpânilor, dregătorilor, să asculte, să fie gata credinței. Și acum, o sferă în care noi ne arătăm faptele noastre bune, da? Este relația noastră cu autoritățile. Cu statul. Un credincios va arăta supunere față de autorități. Supunere față de autorități. Cum adică? Își va plăti taxele, nu va lua mită, nu va fura, nu va vorbi de rău, și așa mai departe. Dar în biserică, da, asta e în societate, dar în biserică, o sferă prin care ne arătăm faptele noastre bune, este supunerea față de cine? Față de autorități. Cine are autoritate peste tine? Autoritate spirituală. Înțelegeți? Asta este un principiu pe care ar trebui să-l îmbrățișăm dacă vrem să dovedim că suntem din Dumnezeu. Trebuie să acceptăm autoritatea peste viața noastră. Peste soție, cine este autoritate? Soțul. Peste copii, cine este? Părinții. Observați? Și Iisus Hristos a stat sub autoritatea Tatălui. El a făcut ceea ce Tatăl i-a spus. Niciodată n-a făcut lucruri care nu erau în voia Tatălui. De aceea să înțelegem acest lucru. Ca și copii ai Lui, noi trebuie să ne arătăm supunere față de autorități. Cine are autoritate peste viața mea? Cine are autoritate? Gândește-te. Și dă ascultare, dă supunere. Sigur că vorbim de relația noastră cu autoritățile, limita ascultării noastre de autorități este până la păcat. Atunci când legile statului încalcă poruncile lui Dumnezeu, nu mai suntem datori să ascultăm de stat. Acum,
De exemplu, trăim într-o lume, așa cum știți și voi, coruptă, într-un cuvânt, coruptă. Întrebarea care se pune, ca și copil al lui Dumnezeu, trebuie să asculte de statul român, în care trăiesc, de autorități? Da, până la păcat. S-a făcut foarte multă vâlvă, după cum știți, la televizor, proteste în stradă, 11 zile de proteste, da? Știți din ce cauză se iese în stradă. Acum, eu ca și copil al lui Dumnezeu sunt obligat să ascult de acea lege care s-a dat? Nu sunt obligat. De ce? Pentru că acea lege, ce face? Este împotriva cuvântului lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu spune să nu furi. Scrie în lege să nu furi. Acum, guvernul spune să nu furi până în 2 miliarde. Până ce trece peste 2 miliarde, e furt. Dar până în 2 miliarde nu e furt, dacă furi. E corect? Înțelegeți? Cam asta este. Eu nu mai pot să ascult. Eu vreau să ascult de Dumnezeu. Și asta trebuie să facem și noi, ca și credincioși. Sigur că acest lucru este menționat și în Epistola către Romani, capitolul 13, că noi trebuie să fim supuși autorităților. Dar nu avem cum să fim supuși atât de autoritatea noastră spirituală sau de autoritățile administrative dacă nu am experiența nașterii din nou. Dacă nu am experiența nașterii din nou, va fi greu să mă supun. Doar experiența nașterii din nou mă face capabil să fiu îngăduitor cu ceilalți, să mă supun îngăduitor cu alții care poate sunt greu de suportat și să le arăt dragoste, așa cum Dumnezeu mi-a arătat mie. Doar experiența nașterii din nou. Și vreau să te întreb aici, care este relația ta cu oamenii care poate sunt mai greu de digerat, sunt mai greu de stat pe lângă ei? Cum ar trebui să fie? Să ne arătăm, cum să ne arătăm? Plin de blândețe față de toți oamenii, spune aici. Că și noi eram altădată, dar Dumnezeu și-a arătat îndurare față de noi. Dumnezeu și-a arătat îndurare față de noi. La fel trebuie să ne arătăm și noi îndurare față de cine? Față de acei oameni care încă sunt în păcat. Și în loc să-i bârfim, în loc să fim răutăcioși, ce ar trebui să facem? Să ne rugăm pentru ei. Să ne rugăm pentru ei. Să nu judecăm sau să urâm pe oamenii care n-au experimentat încă nașterea din nou, ci mai degrabă să ne rugăm pentru ei. Să aibă și parte de îndurarea lui Dumnezeu. Pentru că și noi am primit ceea ce nu meritam. Am primit dragostea și îndurarea lui Dumnezeu. De aceea și noi trebuie să dăm ceea ce altora, ceea ce nu merită. Și într-adevăr unii nu merită respect, nu merită, dar trebuie să o dăm. Și ceea ce mă face pe mine capabil să fac asta, ce este? Nașterea din nou. Nașterea din nou. Experiența nașterii din nou. Iată că, datorită faptului că sunt mântuit prin îndurarea lui Dumnezeu, da? Pot să fac fapte pentru că sunt mântuit, nu ca să fiu mântuit, și apoi mântuirea aceasta, iertarea aceasta de păcate, îmi dă ceva în sufletul meu. Speranță, nădejde. O altă perspectivă asupra vieții acesteia. Versetul 7 spune: pentru ca odată să socotiți neprihăniți prin harul Lui, să ne facem în nădejde moștenitor ai vieții veșnice. Iată că mântuirea îți aduce speranță în suflet. Și știți care e speranța păcătosului? Care e speranța păcătosului? Care este speranța păcătosului? Speranța păcătosului este că într-o zi el va fi unde? În împărăția lui Dumnezeu. Va fi cu Dumnezeu în împărăția lui. Asta este speranța. Chiar dacă astăzi ai parte de greutăți, de boală, de suferință, de neajunsuri, dar speranța este că vom fi unde? Într-un cer nou și un pământ nou, unde lacrimi, plâns, durere nu vor fi. Și asta, nădejdea asta, numai cei mântuiți o au. Numai cei care l-au primit pe Domnul Iisus Hristos în viața lor. Pentru că aceștia au fost socotiți neprihăniți prin Iisus. Atenție, nu prin faptele lor. Dar
în același timp, ei sunt responsabili de modul în care ei trăiesc. Sunt responsabili de modul în care trăiesc. Dumnezeu să ne ajute să fim o bună mărturie datorită mântuirii prin Iisus. Să avem o mărturie bună. Și să dovedim mântuirea noastră, cum? Prin faptele noastre. Haideți să cerem putere de la Dumnezeu să umblăm în voia Lui, pentru că, într-adevăr, nu este ușor. E greu. Nu este ușor. Să cerem putere. Sau atunci când mărturia noastră este compromisă, prin fapte sau vorbe, necugetate, haideți să lucrăm la credibilitatea mărturiei noastre. Cum să lucrăm? Prin vorbe blânde, fapte lipsite de egoism, renunțare poate chiar la dreptul tău și Dumnezeu va fi glorificat, iar oamenii vor fi cercetați. Mântuirea ta este dovedită de cine? De faptele tale. Mântuirea ta este dovedită de faptele tale. Haideți să nu uităm niciodată că suntem mântuiți cum? Prin îndurarea lui Dumnezeu, nu prin faptele noastre. Mila lui Dumnezeu. Apoi, acest lucru, experiența nașterii din nou, dă naștere la ce? La fapte bune. Și noi facem fapte bune pentru că suntem mântuiți, nu ca să fim mântuiți. Și mântuirea aceasta ce face? În ultimul rând, ce face? Ne aduce speranță, nădejde. Că totul aici se va termina. Se va termina. Omul e rânduit să moară o singură dată, dar după aceea vine judecata. Observați? Nu se termină totul acolo, în groapă, la mormânt. Nu? Ci va trebui să dăm socoteală în fața lui Dumnezeu. Și toți cei care au experimentat această relație cu Dumnezeu prin nașterea din nou, vor auzi acest glas, această promisiune: vino, demoștenește cerul, demoștenește împărăția lui Dumnezeu. Haideți ca până atunci să fim responsabili de mântuirea noastră, de modul în care trăim. Suntem responsabili, suntem datori lumii care ne înconjoară să arătăm că suntem mântuiți. Cum? Prin faptele noastre. Prin faptele noastre. Și atunci când mărturia noastră este compromisă, să lucrăm la credibilitatea ei. Să ne pocăim, să ne cerem iertare. Dacă ai greșit de vecinul tău, dacă ai greșit, știu eu, te-ai certat și te-ai auzit, du-te și te pocăiește. Du-te, cere-ți iertare, lucrează la credibilitatea ta. Pentru că în funcție de asta, cuvântul lui Dumnezeu va fi vorbit de rău sau de bine. De aceea haideți ca prin faptele noastre, da? Atenție! Ca și mântuița lui Dumnezeu, prin faptele noastre, să facem în așa fel încât alți oameni să fie cercetați. Așa cum spune versetul. Ca oamenii văzând faptele voastre bune, ce să fac? Să-L slăbească pe Dumnezeu în ziua cercetării lor. Iată că faptele noastre făcute în urma credinței, ce pot să facă? Să aducă cercetare în inima oamenilor. Să aducă pocăințe, cu alte cuvinte. Și Dumnezeu să ne ajute să prindem acest lucru, că suntem responsabili din modul în care trăim. Haideți, așa cum stăm, să ne rugăm. Doamne, mulțumim pentru mântuirea oferită de Domnul Iisus. Mulțumim pentru că am avut parte de experiența nașterii din nou, fără de care nu puteam să ieșim de sub stăpânirea păcatului. Dar am devenit făpturi noi și din cauza aceasta ne putem împotrivi păcatului și ne putem în același timp supune ție. Mulțumim pentru această lucrare a Duhului Sfânt în urma cuvântului Tău, în urma credinței noastre în El. Doamne, continuă ca mai mulți oameni să aibă această experiență a nașterii din nou. Mă rog pentru oamenii din Stoienei și Pestra, Gustavă, să aibă parte această experiență a nașterii din nou. Să înțeleagă că nu prin forțele lor proprii oamenii pot să fie plăcuți înaintea Ta, vor cădea, vor obosi, ci dacă au parte de această experiență a nașterii din nou, vor asculta cu plăcere de Tine. Va fi o bucurie să meargă alături de Tine pe calea ascultării și a pocăinței. Continuă să aduci în noi, cei care au crezut în Tine, credință mai multă. Și ajută-ne să avem o bună mărturie. Ascultarea de Tine, Doamne, să dea naștere la fapte făcute în credință, fapte făcute în pocăință. Și aceste fapte să-i cerceteze pe oameni în ziua când Tu te vei apropia de ei. Te rog să lucrezi pe mai departe în viețile noastre. Amin. Amin. Amin.
Haideți să deschidem pentru câteva minute în Faptele Apostolilor. Și